Aici avem o biserică nu doar foarte veche, ci păstrată aproape integral, cu fazele vechi și cu toate componentele artistice care sunt importante într-o biserică. Radeln este un cartier al Kölnului și există și în ziua de azi. De acolo au venit sașii aici. I-a chemat episcopul în jurul, la începutul secolului XIV, deci 1300 și ceva, și au început să construiască o biserică gotică timpurie, deci nu avem romanic, deja dispăruse romanicul în partea aceasta. Oricum, toate stilurile vin undeva la 100-200 de ani. Avem o întârziere aici în Transilvania față de vestul Europei. Din prima fază au construit un turn care se păstrează și în ziua de astăzi. Și dacă ați observat, unde s-a prăbușit sunt două turnuri. E un turn în turn. Ați văzut? Sunt două turnuri lipite așa și s-au prăbușit din ambele. Se vede acolo fața interioară. O să mergem să vedem. Deci turnul ăla e de la 1348, știm sigur, pentru că primele grini sunt datate. Am făcut un studiu dendrocronologic cu Dendrolab din Miercurea Ciuc și am extras niște mostre. Un burghiu care are un gol înăuntru și extrage o mostră din lemn. Pe lemn sunt inelele anuale. Deci fiecare copac crește în fiecare an în funcție de cât de ploios. Inelul e mai lat sau mai îngust. Dacă e secetos, e mai îngust, lemnul mai dur. Dacă e mai ploios anul, cum a fost anul ăsta, probabil că va fi un inel extrem de larg. Și asta funcționează ca un cod de bare. Avem codul ăsta de bare de la 1300 în Transilvania până în ziua de astăzi. Știm exact cum arată cu ani ploioși, secetoși. E foarte ușor să identificăm. Mergem cu mostra asta și vedem unde se potrivește codul de bare. Și unde s-a întrerupt, deci unde se termină mostra, acolo înseamnă că l-au tăiat copacul. Știm că l-au tăiat, nu știm când au construit, dar probabilitatea să construiesc în același an sau după un an, doi. Lemnul pe care îl tai este de 99%, pentru că nu puteau ciopli un lemn uscat. Dacă lăsai să se usuce, nu-l mai puteai ciopli, totul se cioplește verde. Deci, probabilitatea este să fi cioplit undeva în luna mai, până în luna mai, când începea munca la câmp. Mai încoace, secolul 18-19, aduceau probabil și pe olt, făceau cu pluta, aduceau bușteni. Și chiar lați gata făcuți în munte, n-avea rost să cari jos, și șindrila se făcea sus în munte, lații, și după aia aduceau doar jumătate din cantitate jos, pentru că restul rămânea acolo. N-avea rost să transporti totul și să cioprești să-ți rămână. Deci vorbim de prima fază 1330 plus, sunt două turnuri, ăsta gotic și gotic târziu și goticul timpuriu. Și din prima fază a mai rămas acest zid cu fronton, arcul triumfal, nu știm dacă n-a fost modificat, că acolo se văd niște inscripții. Posibil să găsim un alt fel de arc la un moment dat. Vedeți acolo testele, sunt niște litere sus de tot. Am găsit într-o săpătură arheologică unul dintre ziduri. De zidurile astea, clar, nu mai sunt de la 1300 și ceva, sunt de la 1500, 1480, 1000 sau secolul XV în orice caz. Când probabil au făcut și fresca, au făcut și bolta această gotică, au făcut și fosta boltă, care nu mai este, bolta gotică, o să vedem urmele ei sus în acoperiș, deci aia nu s-a mai păstrat. Sunt și ferestrele, aici pe exterior o să vedem o fereastră, o fisură în jurul ferestrei gotice. Și posibil să mai găsim acolo niște profile, nervuri. Și faza cea mai importantă este cea de la sfârșit de 15, început de 16, unde avem și datările. Avem acoperișul bisericii, care e făcut între 1511 și 1517. Deci timp de 6 ani au lucrat la acoperiș. Un acoperiș gotic foarte frumos, cu arbaletrieri, cu colțare nu avem, din păcate. Avem pane, avem coarde, aruncători și așa mai departe. O să le vedem acolo. Bolta asta este mai târzie, posibil secol 17 sau sfârșit de 17, cel mai probabil boltă cu penetrații, mai simplă, care se folosea în perioada renascentistă în Transilvania. Ferestrele sunt mai târzii, probabil perioada barocă,
Acolo mai vedem o urmă de fereastră, mai timpurie, da? Le vedem și pe exterior. Avem și niște piese foarte importante de mobilier. Avem ușa sacristiei de la 1526, e inscripționată sus și o colegă a și făcut, a desenat toate inscripțiile, le-a repictat, tot ce am găsit sunt 12 inscripții, posibil să fie mai multe, le-a pictat pe ani, în agenda ei, a ambulanței, ca să vedem cum s-a și modificat stilul și, să spunem, cifrele în timp. Un 1 din secolul XVI arată altfel ca un 1 din secolul XIX, sau un 8, sau un 6, sau un 4. Da? Și am vrut să vedem puțin evoluția asta a scrierii. Vom restaura și descoperi toate frescele. Avem un mobilier aici de secol XVIII, deci nu foarte vechi, dar foarte frumos. Cu stranele de acolo sunt datate 1770. Aici probabil sunt posibil mai vechi. Avem și o cristelniță gotică care a fost și pictată și care a primit un mic capac câteva secole mai târziu, probabil că tot secol XVIII. Când s-a prăbușit turnul în 2016, acoperișul a rămas în picioare, a rămas acolo. Și după mine putea să fie proptit, dar cu niște riscuri. Au decis să-l dezasambleze și l-au depozitat peste tot în jur sub aceste cursive de tragere. Acum, după 10 ani, începe să mai plouă acolo și vrem să le luăm la mână, inclusiv să le măsurăm și să le identificăm pe plan, pentru că nu știm de unde sunt exact, dar avem fotografii. Ne ajută foarte mult că cei de la Fundația Biserici Fortificate ne-au trimis aceste fotografii din interior în timpul demontării. Așa că asta va fi o treabă pentru studenți cu Ian, anul viitor probabil, să desfacem toate lemnele, să le identificăm, să le vedem de unde sunt și să reconstruim acest turn la un moment dat. E vechiul fronton al bisericii de la 1300 plus. Îl vedeți? Da. Așa, un pic flamboyant. Bine, el e flamboyant pentru că s-a degradat și așa au pus țila, au mai căzut de acolo și așa a ieșit acum la restaurare. 1840 și 1930 și așa mai departe. Uitați aici, se vede acolo vechea fereastră gotică, o vedeți? Deasupra ferestrei. E o fisură care merge sus și coboară. E o fereastră gotică. Și între fereastra asta mai îngustă și vechea fereastră gotică sunt undeva la 15-20 de centimetri diferență pe lățime. Da? Era mai largă cu 15 într-o parte, 15 în alta. Și are cam dimensiunea unui profil de piatră gotic. S-ar putea să le fi înglobate acolo. O să, probabil să le căutăm. Posibil să fie încadramentele gotice acolo, cel puțin cele exterioare. O să vedem. Bun. Haideți să intrăm în turn. Ne-am gândit și unul dintre voluntari a venit cu ideea asta și un arhitect care lucrează în restaurare, să punem o oglindă pur și simplu pe partea aia și de acolo bat lumina și tu de aici să-l vezi. De aici îl vezi integral. Am făcut și o mică schiță. Avem aceste coborâri care vă invit pe voi să-mi spuneți ce sunt. Ventilație? Niște găuri, nu sunt? De tras clopotele, că ne aflăm în tur. Da? Deci uitați-vă cât de gros e zidul. Avem 1,50 m turnul vechi și aproape 2 metri turnul nou în jur, deci o grosime de undeva la 3,5 m. Și totuși s-a prăbușit, pentru că aceste două turnuri nu lucrează împreună.
Avem cutremure fiecare zi, în fiecare noapte, noi nu le simțim, dar există, poate 1 grad, care pur și simplu intră într-o contrafrecvență, cele două ziduri, și la un moment dat se întâmplă ceva. Mai pică acolo moloz între ele, se tot depărtează și au apărut fisuri, două fracturi de fapt foarte mari. Fracturile verticale n-ar fi teoretic o problemă, dar ele s-au unit în interior și a alunecat ca o felie de pepene, așa, tot zidul. Acum e protejat, s-a făcut o protecție, nu plouă pe el, s-a făcut o expertiză tehnică. Mai ia vântul tabla, mai înlocuim. N-ai mai fost la Roadeș? Nu știu de ce aveam impresia că... La Vedem aici zidul, deci primei faze, da, pe direcția acestui zid un pic în afara arcelor. Deci biserica nouă e mai îngustă decât cea veche. Au luat piatră de aici și n-au zidit în afară, au zidit în interior. Și între turn, deci cei 2 metri a zidului nou, cu încă 1 metru aici, sunt 3 metri, o aripă, unde de foarte multe ori aveau și aceste pietre de mormânt, niște persoane mai importante din zonă, și chiar am găsit un copil înmormântat între zidul primei faze și zidul gotic târziu. L-au extras arheologii și l-am pus în biserică. Deci nu e vorba nici de un sacrificiu sau de o invazie, chiar a fost în interiorul bisericii vechi, deci înseamnă că e undeva înainte de 1500. Bun. Aici vedem problemele turnului. Piatră de râu, sau e numai în plectonul ăla? E în plecton, nu e piatră de râu, e piatră de gresie, care se găsește în aluviuni, într-adevăr, dar în depozite de nisip argilos. Da? Vedeți fisura aceea, o fractură de fapt de undeva la 12 cm în partea superioară, care e mai veche și care de fapt o vedem peste tot în biserică, pe toată direcția. Tot zidul de pe partea asta a bisericii s-a înclinat și o fractură de sus până jos, ceea ce a și tras tot acoperișul după el. Deci cele două ziduri au plecat și acoperișul ce a făcut? S-a dus cu unul dintre ele pe care stătea mai bine. Niciodată nu se duce în ambele. Nu? Dacă punem un băț și un acoperiș, dacă tragem de unul, ori se duce cu unul, ori cu celălalt. S-a dus cu zidul ăsta și a apărut o fractură, o să vedem sus, pe partea asta alta a zidului. A început să rupă și din zid. Și aceeași fractură. Deci știm cam ce s-a întâmplat aici. Avem două opțiuni de a reconstrui. Ne dorim să reconstruim. Reconstrucția nu e o etică în restaurare, dar să zicem o completare a zidului, și avem acoperișul, e aici, îl putem repune pe poziție. Înseamnă o intervenție de fapt la nivelul la 20% din ziduri. Una este să refacem toată zidăria, ca acest turn să lucreze împreună, să-i restabilim și centrul de greutate, pentru că dacă acum îl închidem cu sticlă, centrul de greutate va fi în exterior, mult în partea cealaltă, nu? S-au păstrat așa și s-ar putea să existe acolo o problemă. Încă nu știm. Posibil, a doua variantă e chiar să facem o structură probabil din lemn, cu sticlă și o structură de metal în interior, cu penetrații, să prindem toate zidurile de această structură metalică, care să nu îngrădească, de fapt, repoziționarea turnului vechi, ceea ce înseamnă cu toate elementele până sus. Vedeți acolo vechile grinzi. Deci noi trebuie să punem toate grinzile înapoi și o structură metalică, probabil, care să nu intre, să meargă pe lângă. Nu știm cum o face asta. Tiranți? Da, probabil și asta, tiranți forați prin adâncimea zidului, cu anumite rășini. Bun, mergem sus. Aveți careva teamă de înălțime, frică de înălțime. Oricum v-a întrebat la avizul aveți toți avizul la medical, da? Da, du-te și spune lui Mischi să-și pună coarda. Da.
Da, dar e atât de vag. La 200 de ani s-a schimbat, 200-300, s-a mers mult. Deci ca și cum pe, cum să zic, foarte greu, nu e un studiu pe cărămidă. Știm că alea mai slim sunt mai vechi, alea mai groase, deci tot au urcat. Dar există perioade în care 200 de ani într-o regiune au mers cu cărămida veche, tipul vechi, și unii au schimbat 200 de ani mai devreme. Nu avem încă un studiu. Poftim? Poate și mai refoloseau. Și aici e refolosit, uite de cum e construit. Aici construiau posibil, imaginați-vă, aveau invazii, aveau probleme, holeră, lucrau cu copii. Deci trimitea fiecare familie, azi nu poate tatăl, trimite fiul sau se descurcau cumva. Și vedem diverse metode de zidărie, unele mai proaste, unele mai bune. Da? El e făcut din două etape, unul ăsta și după aia au adăugat acești pilaștri. Acolo n-au mai apucat să pună decât balustrada și au zidit imediat și zidul de acolo. Știm că e după, dar nu știm când. Nu avem aceste date. Avem un istoric, dar care se referă inclusiv la istoria satului și trebuie să corelăm evenimentele din sat cu ce s-a întâmplat aici. Pentru că degradările au fost atât de mari pe care le-am găsit, încât credem că zeci de ani șarpanta asta a stat, nu știu, n-a fost folosită sau și-au asumat că nu au cum să repare șerpanta pentru că a fost pur și simplu devastată. Era putre de toată și... Hop! Ați auzit? Da. Deci atenție mare, să vă uitați tot timpul în sus ce se întâmplă acolo pentru că avem zonă de protecție. Oricând poate să cadă ceva acolo. Și atunci, ca să construiesc o fermă principală, să zicem, trebuie să-mi notez toate piesele. Da? Asta e ferma numărul 4. Deci, asta e ferma, da? Toate până sus, un triunghi cu cadru până jos și toate elementele au un plan în care sunt toate în același plan. Pe cealaltă față nu sunt toate în același plan. Deci care e fața cu planul? Asta sau asta? În care toate până sus sunt. E sigur? Asta e despre noi, da. Da? Da. Ok. Sunteți de acord? Ai înțeles? Ilinca, ce am zis? Deci în 2016 a fost un proiect câștigat prin AFCN, a fost o donație a Global Heritage Fund, ne-am luat o camionetă și am început să facem 6 intervenții. Am realizat în acel an 6 intervenții. Noi deja derulam niște acțiuni de salvare a patrimoniului. Începusem în 2014 la Biserica din Grânari, unde lucram cu voluntari, lucram după sistemul ambulanței, aveam și o camionetă. Și începusem să lucrăm și cu comunitățile, ceea ce facem și în ziua de astăzi. Noi nu facem decât o punere în siguranță a clădirilor istorice clasate, a monumentelor. Nu intervenim pe alte clădiri decât dacă simțim că am o valoare sau un potențial de a fi clasate în lista monumentelor. Încercăm să alocăm aceste sume mici pe care le avem la cât mai multe monumente, pentru că avem 820 care sunt în această situație, și monumente UNESCO și monumente clasate pe lista indicativă a patrimoniului mondial și sunt într-o situație, cum ați văzut, pe cula de la Groșerea, Biserica din Roadeș, Cetatea din Jimbor și așa mai departe. Adică sunt clădiri în care plouă sau chiar sunt prăbușite. Deci alocăm resurse mai puține ca peste 10-20 de ani să le avem pe toate și cineva să continue, în general proprietarii, să continue să le restaureze până la final și să le refolosească, pentru că un monument neutilizat, neîncălzit, evident că se degradează în continuare și nu ar fi sustenabil. Și nici noi nu vrem să fim cei care peste 20 de ani să le punem în siguranță din nou și de aceea încercăm să legăm comunitățile locale de identitatea, de marca aceasta identitară care e patrimoniul imobil, ca să fie, de fapt, generațiile de peste 20 de ani să preia aceste clădiri. Deci nu avem doar obiectivul de a salva, dar inclusiv de a implica comunitățile, de a le conștientiza, de a le reconecta cu aceste identități vizibile ale lor. Încercăm să recuperăm și patrimoniul material, adică meșteșugurile, să reînvățăm să facem lucruri așa cum s-au făcut, pentru că în fiecare regiune, în fiecare sat sau
localitate, de fapt, avem încă niște expresii foarte diverse de arhitectură, de la tipuri de șindrile, tipuri de esențe lemnoase care sunt specifice unei zone, nu sunt specifice alteia. Și din păcate, inclusiv prin fonduri europene, s-au uniformizat un pic așa, s-au uniformizat cam toate materialele de construcție în domeniul restaurării, de la șindrile, la cărămizi, la țigle, iar noi tocmai asta încercăm să venim cu, să spunem, o altă abordare prin care să utilizăm cunoștințele, knowledge-ul ăsta local, tipurile de îmbinări, tipurile de țiglă, tot felul de expresii locale care sunt, de fapt, contribuie la această, să spunem, această resursă culturală care este patrimoniu. Și în al patrulea rând, deci am spus de comunități, am spus de meșteșuguri, am spus de punerea în siguranță, dar foarte important este și formarea profesională a unor viitori specialiști, pentru că în momentul de față, și dacă sunt bani, nu sunt suficienți specialiști în domeniul protecției monumentelor istorice. Aici e o peurie foarte mare. Dincolo de faptul că nu se atestă foarte mulți din partea Ministerului, foarte mulți specialiști tineri care consider că au o experiență, dar care, datorită unor proceduri, nu reușesc să primească acea ștampilă de specialist sau expert pe monumentele istorice, încercăm să pregătim acești viitori specialiști, tineri specialiști, studenți încă din primii ani ai facultăților să aibă această experiență în domeniul restaurării, pentru că în școală se face teorie, într-adevăr, foarte multă. Noi încercăm să compensăm cu partea practică și vreau să vă spun că nu doar ambulanța pentru monumente reprezintă o oportunitate de a învăța hands-on lucrurile, ci avem o mișcare foarte largă de școli de vară de arhitectură, pe care Ordinul Arhitecților împreună cu Fundația Regelui Charles King's Foundation finanțează an de an câte 10-12 asemenea inițiative. Se referă inclusiv la restaurarea patrimoniului, dar și la folosirea și utilizarea meșteșugurilor tradiționale și a produselor tradiționale pentru configurații contemporane de arhitectură. Și sigur avem și o altă direcție de cercetare. Deci sunt școli de vară care, ca și ambulanța, fac multe lucruri pe zona asta de patrimoniu. Peste 400 de studenți doar de la arhitectură în fiecare an, care vin o săptămână, 2 săptămâni, 3 săptămâni, unii merg la 3-4 intervenții ale noastre în fiecare an și din fericire există și un call pentru burse pentru ei, câte 1000 de lei, ca să poată să-și acopere partea de transport. Mai trebuie să-ți iei și niște bocanci uneori, pentru că la 3-4 intervenții se cam duc, oricât de buni ar fi. Și încercăm să-i susținem pe tineri. Au și o agendă ambulanței pentru monumente, unde trec prin niște ateliere, unde bifăm câteva lucruri prin care trec, pe partea de zidărie, dulgherie, tinichigerie și așa mai departe, și pe partea logistică, pentru că și organizarea unui șantier și a unui sistem de tip școală de vară necesită niște soft skill-uri și niște competențe destul de avansate. Așa că avem și pe partea de logistică acest proces. Din fericire am fost susținuți de Fundația Nouă Ne Pasă și facem asta cu studenții de anul trecut. Chiar aici la Roadeș am identificat toate inscripțiile și am încercat să le redesenăm, pentru că sunt niște cifre caligrafice și, punându-le în ordine, am observat cum s-a transformat de fapt caligrafia unor cifre de cursul secolelor. E foarte interesant pentru studenți. Ei își desenează inclusiv îmbinările, fac diverse studii acolo, deci un caiet foarte important pentru ei, unde sunt trecute și uneltele necesare cu denumirile, pentru că, vă spun, vin foarte mulți tineri care nu știu ce înseamnă o mistrie, nu știu ce înseamnă nu știu, un vinci, nu știu ce înseamnă, nu fac diferența între un ciocan de dulgherie și de zidărie sau pentru piatră. Aici învață puțin și despre unelte, cum se întrețin, cum se ascult, cum se folosesc, pentru că într-un șantier unde calitatea, să spunem, contează, se vede imediat și la nivelul organizării, deci cum sunt ținute și cum sunt folosite uneltele și cum e pregătită platforma de lucru. Sunt 3 criterii de selectare a acestor monumente. În primul rând vorbim de valoarea monumentului. Dacă e o valoare foarte mare și e într-un stadiu avansat de degradare,
alegem pe acelea. Deci stadiul de degradare, valoarea culturală a monumentului și implicarea comunității. Sunt cele 3 criterii. Care e rețeta câștigătoare, să spunem așa, a ambulanței? Comunitățile ne oferă cazare și mâncare. E destul de simplu pentru ele, sau să spunem cost effective. Nu au costuri foarte mari dacă ne cazează în casele lor, nu au costuri foarte mari dacă ne aduc, nu știu, din grădina de zarzavaturi, legume și așa mai departe, sau dacă gătesc. Sigur, sunt costuri de oportunitate, înseamnă că undeva tot se reflectă, dar nu sunt costuri financiare mari pentru ele. Apoi, proprietarul are obligație de a oferi materialele de construcție necesare. Uneori sunt foarte costisitoare dacă ne referim, de exemplu, la învelitorile de lemn, la șindrile. Acolo sunt destul de scumpe. Și atunci primăriile, consiliile județene au început să finanțeze aceste materiale. Lați, var, nisip, cărămidă, țiglă și așa mai departe. Și aici văd un pic că se mișcă lucrurile mult mai bine decât la nivel central. Adică pare așa ruptă la nivel administrativ România în două, în comune și consilii județene și în guvern. De la guvern nu vine un sprijin foarte consistent, lucrurile încă sunt blocate în proceduri și lucruri administrative, dar primăriile și consiliile județene chiar și-au înființat un fond de punere în siguranță a monumentelor și de restaurare, cum e Sălajul, Arghita, Sibiul, chiar și Hunedoara a sprijinit la un moment dat câteva obiective. Aici le ajutăm foarte mult, venind cu tot know-how acesta și cu procedură și prin faptul că noi realizăm documentația și avizăm aceste intervenții și facem și gratuit manopera, e un mare ajutor. Deci așa funcționează rețeta ambulanței. Comunitățile, mâncare și cazare, proprietarul material de construcție, iar ambulanța pentru momente face documentația și avizarea și manopera. Avem meșteri și care lucrează împreună cu voluntarii, cu oameni din sat, reușim să punem în siguranță. Am reușit până în momentul de față să salvăm 115 monumente, aproximativ. Sunt și locuri în care lucrăm ca acesta, unde lucrăm de mai mulți ani, pentru că e anvergura destul de mare. Anul trecut am început șarpanta și anul ăsta o finalizăm. În urmă cu 2 ani am realizat restaurarea acestor cursive de tragere, pentru că erau o mare parte prăbușite. În alt an am realizat un acoperiș la un turn și așa mai departe. Deci avem câteva obiective, ca de exemplu Vermeșul și Roadeșul, unde lucrăm mai mulți ani. Dar, în general, ne îndreptăm fiecare an către alte obiective pe care le punem în siguranță. Obiective mai mici, trebuie să spun. Noi facem acea documentație minim necesară cât să putem să găsim decizia corectă la lucrările pe care le facem. Evident, pentru o intervenție de urgență, nu ai timp sau resurse să faci o documentație de restaurare completă. Evident, nu doar că te costă mai mult, dar și durează foarte mult și îți pică turnul sau acoperișul, în orice moment poate să pice. Și atunci facem acele studii premergătoare care să ne dea informația necesară să decidem noi în ce mod intervenim asupra clădirilor. În acest caz am făcut câteva studii mai extinse pentru că știm că e un caz special în care ne asumăm pe mai mulți ani restaurarea. Am făcut un studiu dendrocronologic, am extras din șarpanta istorică și nu numai din șarpante, din foarte multe elemente de lemn ale construcției, câteva amostre care să ne arate în ce an a fost tăiat lemnul și probabil în același an a fost și pus în operă. Adică avem, de exemplu, știm despre turnul vechi din perioada gotic timpurie, că este construit la 1341. Am identificat acest element și l-am datat în interiorul turnului. Apoi mai avem o fază ulterioară, după 1511, atunci a început construirea șarpantei gotice, care a durat 6 ani, până 1517. Am făcut niște dezvăluiri de fundație împreună cu arheologii și am identificat vechea fundație a perioadei timpurie gotice, pe care ați văzut-o lângă turn acolo, da? Acel zid la minus 0,6 metri. Apoi am și scanat, într-adevăr, cu georadarul
aici toată incinta și am descoperit ruinele, de fapt fundațiile celor două turnuri care au dispărut, turnul de pe partea de est și partea de sud-vest. Știam despre ele, le-am și căutat acolo, presupuneam că sunt acolo, le-am și identificat. Am mai găsit o anomalie, de fapt, un posibil zid care traversează toată biserica și coboară până în prima incintă și diferite alte mici fundații. Ce ne-a șocat este starea în care a ajuns această biserică și, în general, patrimoniul săsesc, și sunt un pic dezamăgit și de felul în care statul român tratează monumentele, asta e evident. M-aș fi așteptat la un ajutor mai mare din partea guvernului german pentru aceste clădiri. Dar avem colaborări cu diverse organizații din Germania, cu comunitățile săsești, însă totuși e un patrimoniu în care cred că și statul german ar fi putut să investească un pic mai mult. A făcut-o în anii 90 printr-o cercetare de urgență în sate, a fost foarte bine, dar de atunci încoace, la nivel sistemic, nu s-a mai întâmplat foarte multe lucruri. România nu a putut să canalizeze și n-a avut o strategie bună de utilizare a fondurilor europene, în sensul în care când ai câteva zeci de milioane sau sute de milioane de euro și le canalizezi toate către 30-40 de monumente sau, mă rog, poate mai multe, dar tu ai 820 care se prăbușesc, nu cred că a fost o strategie bună și aș fi abordat, poate, acum încercăm să convingem ministrul și avem o lege, legea a scoaterii din pericol a patrimoniului imobil clasat, deci a monumentelor istorice, prin care 100 de monumente trebuie salvate din partea statului anual. Există legea, sunt în lucru și normele, înțeleg că sunt într-un stadiu final. Trebuie doar ca parlamentarii sau guvernul să și bugeteze cum trebuie această lege. Și acum tot nu avem resurse. Sper că, noul guvern să înțeleagă valoarea patrimoniului și mai ales a micilor biserici de lemn, care sunt foarte periclitate. Gândiți-vă că în nordul Transilvaniei și în sudul și în Oltenia, în general, avem bisericuțe de lemn care sunt acoperite cu draniță, cu șindrilă, șiță și care sunt perisabile și în 20 de ani se duc. Deci nu mai e ce să salvezi. De aia ne-am și orientat mult către biserici de lemn, pentru că dispar foarte repede și sunt o valoare foarte mare pentru comunitățile rurale, în general ortodoxe, dar și greco-catolice, și uneori e un singur monument dintr-un sat și dispare. Oamenii își doresc să-l salveze, dar e nevoie și de... Noi nu putem să facem mai mult de 15-20 de intervenții anuale în acest moment, ceea ce, să spunem, este ceva, dar nu e totul și e nevoie ca și statul să aibă o abordare în ceea ce privește punerea în siguranță, nu doar a restaurării monumentelor istorice. Noi suntem Ambulanța Transilvania Sud și avem o listă de priorități a proiectelor în urma celor 3 criterii. Aici comunitatea a fost destul de implicată, valoarea monumentului este foarte mare, mi se pare că este una apropiată de o valoare de celelalte care sunt clasate în patrimoniu mondial. Și în al 3-lea rând era un stadiu avansat de degradare. Erau prăbușite aceste cursive, turnul ăsta în situația în care este, șarpanta, ați văzut elementele de acolo că sunt pur și simplu le rupi cu mâna, efectiv. Deci au fost întrunite toate criteriile. Iar la Jimbor aveam deja o experiență cu primarul de acolo, cu Teodor Șona. Am salvat un turn cu draniță la Homorod, unde există primăria, și Jimborul ține de aceeași primărie. Lucrând foarte bine cu primăria de acolo, am spus hai să salvăm și la Jimbor, pentru că i-au pus la dispoziție material. Uneori, adică o asociație locală ne-a ajutat cu cazarea, doamnele din sat au gătit și atunci, fiind întrunite condițiile și fiind o cetate importantă de categorie națională, adică grupă valorică A, comunitatea fiind foarte implicată, imaginați că au venit peste 20 de oameni să ne ajute acolo, când am intervenit să dăm la mână țigla, să facem curat, și e o cetate pe care dorește să-și o asume. Din nou, nimeni n-a știut de unde să apuce lucrurile, că e o concepție generală, monumente nu poți să te atingi, că vine statul și te leagă și sunt ale statului, să vină muzeu, să aibă grijă de ele. Dar de fapt sunt ale comunității, și juridic și moral. Ei sunt custozii patrimoniului.
Da, facem cam ce face și o ambulanță pentru monumente, adică stabilizăm, aducem pacientul până în fața spitalului, între timp îl stabilizăm, iar partea de operație se numește restaurare integrală, pe care nu o facem, dar aducem pacientul până în acest stadiu în care stabilizăm și supraviețuiește. Cam asta e și nu se referă doar la ce facem efectiv sau această similaritate cu ambulanța pentru oameni, ci și la principiile restaurării care sunt similare cu cele ale intervenției pe un corp uman. Adică atunci când intervii pe un corp, întâi te gândești să ai o alternativă mai non-invazivă, poate să nu intervii direct în operație, să tratezi pacientul într-un mod mai non-invaziv. Apoi să faci minima intervenție, doar ce este necesar, nu tai mai mult decât e nevoie. Apoi lucrurile pe care le introduci într-un corp trebuie scoase la un moment dat, asta facem și noi, adică reversibilitatea intervențiilor și în general gândim astfel proiectele, poate cu foarte puține excepții, în care cei care vin și restaurează în urma noastră să nu trebuiască să dea jos ceea ce am făcut noi. Și de aceea avem o abordare de a face lucrurile definitive, pentru că știm că într-o țară în care orice e temporar devine definitiv și avem experiența asta în care cu câteva lucrări de sprijinire s-au degradat, n-a mai făcut nimeni nimic, n-a fost finanțare și în timp de 30 de ani s-au degradat inclusiv lucrările alea și a trebuit să le luăm jos. Sunt anumite țări care sunt reticente la voluntariat. Italia știu că, pentru că ei au foarte mulți profesioniști, au capacitatea să restaureze. Dar în UK, în Norvegia, am văzut foarte multe proiecte în care se lucrează cu comunități, cu voluntari, inclusiv pe restaurarea de monumente, chiar și cu oameni cu situații sociale au fost implicați și au ieșit niște lucruri foarte bune. Consider că în momentul de față, dacă lași o echipă de meșteri să restaureze o clădire și nu ești cu ei acolo, rezultatul e mult mai slab decât dacă lucrezi cu niște studenți, chiar dacă nu au experiență, dar sub ghidaj reușesc să facă niște lucruri mult mai atente. Pe mine m-a adus un prieten în câteva nopți aici, când ei lucrau deja la Roade și mi-a plăcut cum ei, stilul lor de a fi și am hotărât să vin să lucrez cel puțin 2 săptămâni anul ăsta. Mă miră faptul că foarte puțini tineri vin încoace. Se lucrează, se și distrează, dar înveți multe lucruri noi, ai de la cine să înveți și chiar te ajută, te dezvolți mult mai mult. Pentru băieți, da, puteți face sală oarecum gratis. Eu am aflat prin intermediul cursurilor pe care le fac pregătitoare pentru arhitectură. Doamna care a înființat cursurile acelea mi-a recomandat această inițiativă în pregătirea mea pentru cumva domeniul acesta, să zic așa. Și, într-un fel, petrec mult timp la birou și am vrut să și trăiesc o experiență practică, pe teren. Să văd cu ce se mănâncă, cum să le zice. Mă conectez cumva cu întreg locul, să aflu mai multe despre arhitectură și istoria, ceea ce am aflat despre istoria bisericii, să cunosc oameni noi, ceea ce deja m-am făcut și, nu știu, să rămân cu amintiri frumoase. Eu am descoperit inițiativa pe Instagram, pe pagina Gen Știri și mi s-a părut mișto că există, n-am mai văzut așa ceva până acum, că există o asociație care salvează monumente pro bono și da, mi s-a părut mișto. Am mai fost prin regiune și am zis că e un bonus că e într-o regiune frumoasă și de ce să nu bag acum în vedere că sunt în vacanțe. Nu am mai făcut tipul ăsta de muncă niciodată. Au fost mai multe lucruri frumoase, depinde în mare parte și cu cine lucrezi. Dar ce am făcut până acum a fost în prima mea zi, am făcut o contrafișă sus aici și după am plecat la Roadeș la Jimbor, scuze. Pentru că acolo mi s-a părut că e o muncă mult mai solicitantă fizic și am și puțin mai multă energie. Acolo s-a construit un zid și se făcea mortar, se spărgea piatră, se ridica piatră pe scripete. Dacă ajungeți acolo astăzi, să vedeți ce frumos a ieșit totul. Contrafișa e partea care se pune între două oglinzi, între un stâlp și o grindă pentru a face presiune.
se fac două părți chertări, cred că se numesc, unde se îmbină, se bat cuie de lemn și ele practic au slujba de a ține cât mai bine. Acolo făceam mortar, ajutam pe un alt voluntar care a terminat munca, a plecat înapoi acasă să ridice pietre. Dacă mai era nevoie de o piatră foarte mare care nu puteam ridica pe scripete, o spărgeam și restul cei de sus se ocupau de zidărie. E o chestie de înveți să lucrezi în echipă la multe lucruri. E cam singurul lucru care aici mulți vin și pot să fac asta singur. Și după afli, nu că trebuie se lucrează mai bine în doi. Cred că îmi va oferi mai multe cunoștințe despre acest domeniu, despre restaurare, fiindcă sunt foarte multe clădiri care trebuie restaurate, așa că poate m-aș implica și eu pe acest domeniu după terminarea facultății. Alte lucruri, nu știu, muncă practică.
Sunt de aici din sat, de loc. M-am întâlnit cu domnul Eugen, fiind expert în monumente istorice. M-a chemat la muncă, fiind și eu un pic cu experiență, cunoscut de el. Așa am început să muncesc cu ei, de vreo 4 luni. Am învățat să fac chertări, cepuri în lemn, în stejar, să se îmbină, îmbinare lemnului. Ăștia înseamnă chertări. Lucrez cu colegi cu experiență în domeniu, învăț de la ei cum să așează țigla veche, cum să pune un stâlp, un căprior. Am văzut, am făcut, dar fiind în monumente istorice e cu totul altceva. Fiindcă trebuie aranjate și închise exact, numai cu stejarul, lemnul bisericii sau turnului. Nu să zic, există altul lemn să-l îmbin cu altul lemn. Stejar sau fac, cum este monumentul alcătuit. Am făcut chertări sus, cu colegi care știe despre ce-i treaba. Am așezat țiglă veche, lați, stâlpi, căpriori, tot ce mi s-a spus, le-am făcut. Da, șarpandele, alea pe mărgi, ce trebuie făcute din țiglă, acoperișele la căsi, la șuri, grajdiuri, cum se muncește la noi în sat. Renovări. Aici am învățat un nou, cu chertări, cepuri, cum să lucră mai multe. Dălți, cu dalta, cu fierăstrău, cu barda, cum să zice, să cioplim. E mai complicat, e mai... să muncește mai cu atenție, mai să reușești cepul, să reușești chertarea, cepul ce să face în lemn, să se îmbine, adică să se lege. Și acolo este niște măsurători, trebuie să cioplești, trebuie să cu dalta, numai din daltă. Deci le-am învățat în timp. Păi muncesc cu oameni care au experiență de ani și ei știu. E foarte frumosă. E foarte frumosă și îți vine curajul să înaintezi în așa ceva. Și bucuria de a pune în picioare niște monumente vechi, o tradiție veche, să o punem în picioare. Asta m-a încurajat. Numai cu materiale tradiționale vechi, le dăm viață, cum ar veni, să nu se strice. Da, se reconstruiește din lemn, că așa s-a făcut acum ani. Betonul nu a fost, că nu se construia cu beton. Numai din lemn, alea se făcea, din stejar. Sunt de la vârsta de 17 ani în satul Rodeș. Aia sunt de 16 ani în Rodeș, acum 16 ani. Nu era așa, era ruptă, era, cum să zice la noi, prăpădită. Și de când au venit domnul Eugen cu colegii, cu echipa, au renovat, au făcut, au ținut-o în picioare, împreună cu noi. Altfel era dărăpânat. Căzut turnul acum 6 sau 7 ani, turnul din spate. Cel mai greu este chertările. Sunt cele mai greu să le înveți. Chertarea, adică să îmbini lemnul. Să faci o chertare, un cep, din stejarul, din corpul monumentului. Păi, sunt niște măsurători ce vine domnul Eugen sau care are experiență în așa ceva, se semnează și noi cu dalta facem ce o semnat el. Ori cioplin la bardă, ori cioplin cu daltă, cu ciocan de lemn. Trebuie să ne iasă tot ce s-a măsurat. Da, trebuie să urmezi o anumită măsură, ce o măsurat cine are experiență. Dacă ieși din măsură, am stricat lemnul. Am stricat lemnul și nu se mai dă la îmbinarea cealaltă, cu corpul ăla de lemn. Sunt toate frumoase. Sunt toate frumoase. Numai curaj. Trebuie curaj să ai voința să te ții de așa ceva să înveți. Sunt foarte frumoase lucrurile ce să faci. Mă trezesc dimineața la 8:30, la 9 trebuie să fii mai sus în curte și începem munca de la 9 la 2, de la 2 la 4 avem pauză, de la 4 până la 8 muncim. Dar nu-i mult. Nu-i mult, e foarte frumos. Experiența să învăț. Am voința să învăț tot ce să lucră, tot ce să face, să pot să fiu și eu. Peste câțiva ani să fac și eu.
să învăț chertările, să învăț cum se face un monument istoric, cum se reconstruiește, cum să-l țină în picioare. Dacă nu știi chertări, n-ai cum să... Da. Foarte frumos. Să menții așa ceva, un foarte vechi, o tradiție veche. La 17 ani am întâlnit o fată și m-am luat. Adică am cerut-o în căsătorie și așa am venit și am stat aici, mi-am luat casă, am 2 fete și am muncit prin străinătate cu câțiva ani și am venit acasă și am dat de domnul Eugen și m-am luat la muncă. Da, acum sunt acasă, sunt bucuros că învăț aici ceva, sunt cu familia, cu copiii, mai mă duc în străinătăți. Spuneți-mi dumneavoastră ce faceți aici, pe șantier. Așezăm țigle. Eu s-o obosit, bă, lasă-mă, Eugen. Dacă cu altă ocazie. Tu cu cine lucrai? Cu Ștef. Am zis că am de la lucrare. Restauram o fațadă. Viu pe șantier, mă uit ce am de lucru și mă apuc. Păi încă nu era drum? Da, poți să vorbești. Trebuie să-mi pun casă. Eu am lucrat vreo câțiva ani în Germania, tot ca meșter, în construcții, adică pe nou, stil nou. Și mi-am dat seama că nu mai e fain ce fac în Germania și am venit la ambulanță. Eu îi cunoșteam pe Ștefan Vaida și Eugen Vaida, vărul lor tot așa, Ionuț Doda. O zis, na, acum aduc eu un meșter aici, foarte bun la noi la ambulanță pentru monumente. Am început să zidim cu piatră un contrafort și mi-a plăcut că lucrez fără ciment. Am văzut că chiar are stabilitate construcțiile, chiar numai și cu var și nisip. Acum noi am început să punem coame cu mortar și piron făcut de fierar. Mortar punem să țină, să nu intre ploaia și așa. Și pentru că e panta prea brută, automat trebuie și piron. Cu tăieturi de țigle și voluntari, bineînțeles, care să ne ajute. Cu ei lucrăm. Pironul este un cui mai mare, cu care prindem coama, pentru că să ajungă pironul ăsta trebuie să fie destul de lung, să ajungă în căprior, să țină coama. Coama e asta unde se îmbină țiglele așa, care vine deasupra aici. Ai o coamă, se mai zice și o lane, dar noi îi spunem coamă. Avem coame câteodată pe navă, aici avem numai sus, știi? Unele sunt cornișe, de exemplu, care ies în exterior, în consolă. Acolo mai sunt și coame care, de exemplu, pe cor, sunt 3-4 rânduri de coame. Sau pe un turn. Forecla mea e de la bunicul meu. De la maică mea, mă iubea foarte mult și ea mi-a zis Nicu și bunicul mi-a zis lasă că ăsta e Mischi, Miscula, de la Miss Marpod. Și asta mi-a plăcut, asta lucrez. Și foarte fain ceea ce lucrăm. Vă mulțumesc! După cum vedeți, aici avem 6 feluri de țiglă. Asta se numește coadă de castor. O așezăm aici. Alt tip de țiglă care se numește coadă de rândunică. Aici. Asta e boderață se numește. Asta e triunghiulară, țiglă triunghiulară. Asta e o țiglă dreaptă. Și asta e semi-industrială. Putem așeza aceste tipuri de țiglă, toate 6, doar vertical, dacă avem mai multe la aceeași lățime. De exemplu,
triunghiulară cu coadă de rândunică nu se potrivește. De ce? Pentru că aici o să plouă. Asta e secui, o folosesc mai mult ca Transilvania. E și ea faină, dacă știți. Asta, cam atât ai de discutat. Da, am fost toată vara, adică nu aveam pauză. Teoretic, acum trebuia să lucrăm la Roadeș, dar venim să lucrăm aici ca să terminăm și cu intervenția asta. Deci au fost intervenții înainte de Roadeș și cumva, da, s-au suprapus o săptămână și hai să mă suprapunem mai mult. Principal din cauza vremii, da. Da, a fost la început vreme foarte rea, știți că au fost ploi în toată țara. 4 săptămâni au plouat non-stop, cred că am avut 2 zile cu soare. Păi n-aveai cum să urci cu nimic aici. N-aveai cum să urci, mortarul nu se usucă, păstrează tot apa, na, e dificil cu vremea, într-adevăr, de asta nu poți să o controlezi. Să ajutăm, în primul rând, când afli de proiect, să ajuți cât poți, să salvezi patrimoniu. Cred că e o responsabilitate din partea tinerilor, să simtă că fac ceva în privința asta și să ne formăm în direcția asta, adică eu asta simt, că din facultate să-ți formezi principii clare, să vezi practic ce înseamnă restaurarea. Tehnici tradiționale, principii de restaurare care nu sunt neapărat super cunoscute. De exemplu, în facultate eu nu am învățat lucrurile astea deloc. Chiar că aveam curs de restaurare, mi se părea că nici profa nu știe chestiile care le învățăm noi pe șantier aici. Și oricum e o diferență foarte mare și dacă te-ai învăța în facultate tehnic, așa, că îți povestește, nu e același lucru să înveți tehnic și să le faci tu și să bați cuii și să pui țigle și să cari pietre și să faci mortar și tot ce înseamnă restaurare. Să fii atent la detalii, că așa principii poți să le știi și degeaba, că nu știi să le aplici. Da, diferență și de principiu și de
materiale și de sustenabilitate, care e o componentă neglijată din punctul meu de vedere în ziua de astăzi. Se vorbește în Europa de amprenta de carbon, lucruri de genul ăsta, care în restaurare sunt foarte, foarte bune lucrurile astea, adică este foarte sustenabil să locuiești într-o casă veche, să o refuncționalizezi decât să construiești un bloc sau să adopți o casă veche decât să te muți într-un apartament. Adică aș spune că e o diferență majoră de gândire. E diferența între lucrezi pe ceva existent, deja cu o valoare, deja care e acolo de 100 de ani și nu folosește nimeni și tu îi dai o noimă, și a strica un loc frumos, liber, cu copaci, a pune o clădire nouă și a... Practic, pur și simplu, îi faci un rău locului ălea și... Deci sunt numai minusuri și numai plusuri. Și industria asta da, de producția materialelor. Sigur că betonul are avantajele lui, ai o libertate mai mare în a crea forme sau tot felul de lucruri, dar e foarte poluant față de, nu știu, uitați-vă aici, tai un stejar în 1500, cât scrie pe toc, 1590, și 500 de ani el îți ține aici. În 500 de ani cresc stejar de mărimea aia de 5 ori. Foarte sustenabil, aș spune. Principiul restaurării de păstrare a meșteșugurilor tradiționale și folosirea uneltelor tradiționale, care au și ele avantajele lor. Da, durează mai mult, e mai greu, să zicem, nu toată lumea cunoaște, dar are avantaje constructive. Lemnul, dacă îl tai la joagăr, se secționează fibra, de exemplu. Dacă folosești barda, cum cioplesc băieții jos, e natural pe fibra lemnului și deci e mai avantajos structural vorbind. Chit că poate unele tehnici moderne ar fi mai eficiente. Păi nu e vorba de eficiență în restaurare. Exact. Nu e vorba de eficiență. Nu e vorba de eficiență aici. Adică de asta facem mortar în roabă și nu cu betoniera și multe lucruri. Aici, de exemplu, n-am folosit electric decât bormașina sau nici măcar nivindea sau nimic. Da, acustica unui șantier. Acustica unui șantier. Cât poluezi fonic cu un șantier. În restaurare, dacă folosești topor, dacă folosești rindea manuală, tot felul de lucruri de genul ăsta, aproape că n-ai un impact zero asupra mediului în care lucrezi, față de tot felul de picamere, chestii, bormașini. Am mai bătut 5 cui înainte sau... A fost la București, la facultate anul trecut, am auzit o demonstrație. Niște meșteri și-au făcut niște demonstrații de cioplire tradițională, dar astea acum se întâmplă, mai recent, dar foarte puțin. În general, numai la școli de vară mai sunt genul ăsta de abordare. În facultate nu prea ai când, nu prea ai cum, nu prea... Oricum nici nu se vrea neapărat. Nu se vrea, nu se pune accent, exact, da. E interesant că e printre singurele elemente datate din cetatea asta și e foarte interesant aici grafitiul ăsta, cum să zic, pare un soi de vandalism, dar deja când ai vandalism de 100 de ani, e paradigma că oare de ce să nu-l păstrăm, să nu-l punem în evidență, adică cetatea asta a făcut parte dintr-o comunitate. Fiecare a venit și a scris și a desenat, poate că și e pe tencuiala veche, care e pe tencuiala veche, valoroasă. Deci probabil și dacă o să facă cineva mai intervenții mai în detaliu, o să păstreze, o să tivească și o să păstreze toate inscripțiile și tot. Adică noi, de exemplu, când puneam scări înăuntru sau ca să dăm lucruri jos, ne gândeam, hai să nu punem acolo că e tencuiala aia cu inscripții și să nu stricăm. Sunt tot felul de ani, adică e super interesant să le analizezi, să vezi care când au apărut. Dar vedeți că nimeni nu a scrijelit inscripția originală de 1590. Când vezi un lucru de genul ăsta, parcă e foarte greu să treci pe lângă sau, nu știu, să-l scrijelești, să-l rupi, să... Interesant cum percepția oamenilor totuși îi mișcă lucrurile astea, când ai o datare de genul ăsta. Păi, sunt cazuri diferite, adică la Roadeș lucrăm deja de 3-4 ani. Și aici e o singură intervenție. Am început cam acum o lună și un pic, poate. Vreo 5 săptămâni, 6. Greu nu e. Greu nu e neapărat. Da. E doar destul de complex și ne-a încurcat vremea și locul că e așa sus, dar...
Da, dar asta a fost și În rest interesant, am- faptul că în fiecare dimineață trebuia să urcăm până aici. Ce interesant. Adică a fost și componentă faină treaba asta, chiar dacă la început părea mai greu. Dar fiecare loc are o particularitate. N-aș spune că sunt greutăți peste care să nu putem trece. E o atmosferă bună. Da, păi lucrăm, în general lucrăm pe echipe și de obicei este unul care e mai vechi, care știe ce face și, de exemplu, nu știu, coordonatorul ne pune cumva să supraveghem cei care sunt noi și să le arătăm cum să ține odată, cum dai în ea. E foarte fain când cu unul de vârsta ta încerci să-i arăți ce ai învățat și tu la rândul tău acum. Da, în de mult obicei timp. e așa, o chestie fluidă, nu e Da, chiar... exact. Eu aș zice faptul că lucrezi reparații foarte mici la o șarpantă spectaculoasă. Foarte mici. Eu n-aș zice că acolo Nu, sunt mă refer foarte punctuale, adică reparații din astea și da, corect, și nu numai. Nu. S-au făcut și ferme Da. întregi la Roadeș. Da, Adică Roadeș. spectaculozitatea șarpantei este cea mai tare. Păi, clar, e cea mai mare șarpantă la care am lucrat vreodată. Da, Are, cred că, 4 nivele. 4 nivele, e complex. Și am schimbat o fermă întreagă de sus până jos la un fronton și în rest am făcut, cred că o numărat cineva în jur de 50 de completări Tot felul de completări. și 60 de elemente noi. Toată structura acoperișului. Structura de lemn a acoperișului, Da. șarpanta. Și anvelopanta este cu ce e acoperită, în cazul ăsta țiglă. Da, și șarpanta de obicei are cosoroabe, după aia are cosoroabe, după aia corzi care vin transversal, O grămadă după de aia elemente. căpriorii da. care sunt cei doi, de obicei are o moază și de aici depinde de câte nivele are, că sunt din ce în ce mai Aici e o complex. șarpantă foarte simplă. Asta e, da, e simplă. Sunt doi căpriori, e clasicul triunghiul, doi căpriori cu grinda între coarda și cele două cosoroabe care sunt pe zid. Și o moază care le leagă. Da. Acolo La roade și deja asta e spectaculos la ea, că e o șarpantă foarte complexă, e foarte ascuțită în primul și are multe alte elemente care o complică, dar o fac și foarte interesantă. Și cum spunea Dora, foarte interesant de făcut aceste mici completări pe loc acolo. pe loc, că nu pe poți poziție. să scoți. Aici, de exemplu, la acoperișul ăsta am dat tot jos, toate grinzile care erau, le-am dat jos, am văzut câte ce putre din ele și le-am completat jos, foarte ușor, pe capre, frumos, stai niște pe loc drept. Bine, aici erau și căzute, multe, adică... Da, dar le-am și dat jos. Da. No, la Roadeș nu poți să faci chestia. La Roadeș trebuie să-ți construiești schele acolo unde e capătul de grindă putre și să lucrezi în tot felul de poziții dubioase. Tocmai pentru Pe păstrarea spate, a cât pe- mai mult element original. Nu neapărat de asta. E pentru că în principiu nu poți să scoți dita mai grinda dacă are 3 nivele deasupra. Da, nu, zic genul ăsta de abordare, a face mici reparații, 60, nu știu cât, decât să dai jos o șarpantă întreagă, zici, las că e veche, o schimbăm pe toată, nu. Da, bine, da. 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 Să păstrezi cât de mult posibil. Alt principiu al restaurării este ăsta, al intervenției minim-invazive. Deci dacă dintr-un element doar capătul e putred, tai capătul, faci un anume tip de cheptare pentru tipul ăla de element și restul rămâne, 75% din original. Chiar dacă asta îți complică mult. Da. Da, cum zicea și Dora înainte, nu e despre eficiență. E și despre eficiență, dar nu principal. La noi e despre eficiență pentru că avem un timp restrâns. În restaurare nu există, cred că nicăieri cuvântul eficiență. Da, nu e despre asta. Efectiv, un element, cum ziceam, e tăiat unde nu mai funcționează pentru că distrusă integritatea lemnului, e putred, dar e putred pentru că s-a degradat șarpanta, a plouat acolo, a fost umed, adică ea nu se strică de una singură, se strică de la neîngrijire. Dacă a plouat un timp îndelungat, 50 de ani, 100 de ani în locul ăla, sigur că elementul se va... De exemplu, aici, pe latura dinspre interior, era o gaură în acoperiș, unde lipseau și țigle și atunci toate grindele din zona aia și majoritatea căpriorilor erau stricați. Și atunci am dat toate grinzile alea și la toate cabetele am pus câte o completare. Pentru că plouând pe ele s-au făcut mușchi și putregai și au crescut și copaci aveam aici sus. Copaci cu rădăcini. Da, în zid. Asta înseamnă că de mult timp aici nu s-a mai îngrijit nimeni. Da. E tare să faci ceva responsabil, e fain să simți că ai schimbat ceva, să pui mâna pe lucruri, să știu unde în Europa mai ai ocazia să tu necalificat să pui mâna și să ai contact cu monumente de clasă A. Asta e o chestie
cumva aici poate au, unică, da. nu știu, îți face cineva o favoare că te lasă Da, să asta lucrezi. e un privilegiu, adică Da, e un privilegiu. Cu muncă, cu tot, e un mare privilegiu, dacă stai să te Și gândești. înveți foarte mult și Și asta. te ajută și practic, te ajută după aia și în proiectare, dacă tu înțelegi deja la un alt nivel ce trebuie să se întâmple de fapt pe șantier. Și atunci cred că oricui ar ajuta să vină pe șantier. Chiar că dacă nu o să mai fac el practic vreodată, e important să înțelegi principiile și să vezi cum se lucrează și să înțelegi exact ordinea firească a lucrurilor. Că atunci, dacă ești proiectant, tu poți să pui asta în proiectul tău, poți să folosești încât să-i ajuți și pe aia care o să-i vadă proiectul pe care l-ai lucrat tu.